Dacă vă place ciocolata din Dubai, atunci veți adora aceste batoane tip ciocolată din Dubai. Partea bună este că se fac mult mai ușor, au mult mai multă cremă în interior și nu mai este nevoie de acele forme de tablete de ciocolată. Dimpotrivă, puteți folosi orice formă de silicon aveți acasă. Dacă nu mai vreți să stați la coadă ca să cumpărați ciocolată din Dubai, haideți să o faceți cu mine la voi acasă. Ca ingrediente vom avea nevoie de 270 de grame de cremă de fistic, 300 de grame de ciocolată cu lapte, 50 de grame de unt, 50 de grame de ciocolată albă și 150 de grame de fidea tip Kataifi. Începem această rețetă cu cel mai controversat ingredient, dacă îi putem spune așa, și anume această fidea proaspătă de tip Kataifi. Această fidea este una arăbească sau turcească și o puteți regăsi în multe deserturi, cum ar fi la cunefe sau la Kataif. Pentru că nu are un corespondent exact în limba română, adică nu are o traducere exactă, eu o numesc fidea pentru Kataif sau Kataifi. Țineți cont că această fidea nu se poate înlocui cu nimic altceva, deci aveți nevoie de fix acest tip de fidea. Va trebui să o tăiem. Kataiful este un desert, o prăjitură, însă în acest desert se folosește această fidea și de aici și denumirea. Dacă veți căuta pe Google Kataif sau Kataifi, veți găsi această fidea, dar veți găsi și desertul cu același nume. Acest desert este unul oriental, însă îl găsiți în mai multe țări, cum ar fi în Turcia, în Albania, în Bosnia și chiar în Grecia. În continuare, va trebui să rumenim bine fideaua în unt, iar acesta este un pas foarte important. Fideaua trebuie să fie bine rumenită și foarte crocantă. Voi pune untul într-o tigaie. Aștept să se topească. Iar când s-a topit, pot adăuga fideaua, pe care o voi lăsa să se rumenească foarte bine. Voi amesteca continuu pentru a nu se arde. Când fideaua este rumenită și arată cam așa, o luăm de pe foc și o lăsăm să stea pentru aproximativ 5 minute. Între timp vom topi ciocolata cu lapte pe baie de abur, la foc mic, și este important să amestecați foarte des pentru a se topi cât mai uniform. De această dată am folosit ciocolată cu lapte, pentru că știu că este preferata voastră, însă puteți folosi și o combinație de ciocolată cu lapte și ciocolată amăruie în cantități egale. Când ciocolata este topită, o putem lua de pe foc și vom proceda în același fel și cu ciocolata albă. Vom avea nevoie de ciocolată albă doar pentru decor, așa că am folosit foarte puțină. Ciocolata albă este și ea gata, am amestecat-o continuu, iar acum o pot lua și pe ea de pe foc. Peste fideaua rumenită voi pune crema de fistic și nu uitați că găsiți rețeta de cremă de fistic pe site-ul meu jamilacuisine.ro sau pe canalul de YouTube Jamila Cuisine. Voi amesteca foarte bine crema cu fideaua. După ce am amestecat bine, cam așa va trebui să arate umplutura. Înainte de a o folosi, aveți grijă să fie bine răcită la temperatura camerei. Dacă va fi caldă, va topi ciocolata și batoanele nu vor ieși cum trebuie. Pentru a face batoanele, am aici o formă din silicon de acest fel. Este o formă din silicon pentru eclere, pișcoturi sau batoane, însă voi puteți folosi orice formă de silicon pe care o aveți acasă. Dacă aveți acasă forme de brioșe din silicon, le puteți folosi și pe acelea și veți face un fel de coșulețe. Voi începe cu ciocolata albă, pe care am pus-o într-un poș, și cu ea voi trasa dungi pentru a avea un decor mai frumos pentru batoane. Voi pune forma în frigider pentru aproximativ 10 minute, astfel încât ciocolata albă să se întărească. Când s-a întărit ciocolata albă, putem să punem peste ea ciocolată cu lapte și voi pune aproximativ 2 linguri în fiecare. Am grijă să întind ciocolata cât mai uniform. Vă puteți folosi și de o lingură pentru a distribui cât mai bine ciocolata.
Iar pentru a scăpa de excesul de ciocolată, dar și pentru a se întinde uniform, voi întoarce forma invers și o voi scutura ușor. Am scuturat foarte bine forma, astfel încât să îmbrac toți pereții. Este un proces mai migălos și vă murdăriți de ciocolată, însă vă asigur că va merita. Voi pune forma din nou la frigider pentru aproximativ 10-15 minute sau până când ciocolata cu lapte este bine întărită. Restul de ciocolată cu lapte rămas în tavă l-am pus înapoi în bol pentru că vreau să-l refolosesc. După ce s-a întărit ciocolata cu lapte, va trebui să mă ocup de umplutură și voi umple fiecare adâncitură. După ce am pus umplutura, voi adăuga un ultim strat de ciocolată. Iar cu o spatulă voi îndepărta excesul. Am înlăturat excesul de ciocolată, iar acum voi lovi ușor tava. Asta pentru a nivela cât mai bine ciocolata. Pentru a se întări, o voi lăsa la frigider pentru aproximativ o oră. Momentul adevărului. Ciocolata s-a întărit, așa că pot scoate batoanele din formă. Fiind o formă din silicon, batoanele se desfac foarte ușor și nu este nevoie să vă chinuiți. Iar dacă v-am făcut curioși și despre interior, haideți să și rupem un baton, ca să vedeți cum arată și în interior. Are foarte multă umplutură, gustul este absolut minunat și ați văzut că se prepară foarte ușor. Haideți să mai desfacem unul. Din păcate, eu am mâinile foarte calde în mod obișnuit, așa că ciocolata mi se topește foarte ușor între degete. Însă arată de-a dreptul minunat, iar interiorul este absolut spectaculos. Neapărat trebuie să-i dau cameramanului o bucată pentru că nu mai poate de poftă. Mersi. Cu plăcere. De asta îmi spui cum este. E bună sau nu e bună? Că sunt două păreri. Care e perfect, da. Crema este foarte bună. Foarte importante la această rețetă, pentru că asta voiam să vă spun, sunt ingredientele. Dacă folosiți o ciocolată de bună calitate, și rezultatul va fi de foarte bună calitate. Crema de fistic la fel trebuie să fie de foarte bună calitate, cumpărată sau făcută în casă, pentru a avea un rezultat foarte bun. Ce am observat la cei cărora nu le-a plăcut această rețetă este faptul că au folosit ingrediente nu de foarte bună calitate, iar asta se va vedea în rezultatul final. Cu cât ingredientele pe care voi le puneți în această rețetă sunt mai bune, cu atât rezultatul final va fi și mai bun. Dacă veți folosi o ciocolată cu un gust neplăcut care nu să vă placă, nici aceste batoane nu vă vor plăcea. La fel și în cazul cremei de fistic. Nu înlocuiți nici fideaua și încercați să respectați rețeta cât se poate de mult. Sunt sigură că rezultatul va fi unul absolut minunat. Soțul meu, care nu iubește ciocolata măruie, dar este mare amator de ciocolată cu lapte, mi-a spus că este o combinație absolut perfectă. Dacă sunteți iubitori de fistic și de ciocolată cu lapte, sunt convinsă că o să vă placă și vouă această variantă. Nu uitați ca de obicei că puteți personaliza această ciocolată după cum doriți, îi puteți adăuga ingredientele voastre preferate și sunt sigură că o să vă placă. Și înainte să închei, vreau să vă mulțumesc încă o dată pentru acest premiu, pentru că acest premiu este și al vostru. Mulțumesc pentru toate voturile, cu ajutorul vostru am reușit să-l câștig și mă bucur că de 12 ani suntem împreună în această călătorie minunată numită Jamila Cuisine, pentru că eu nu pot fără voi, așa cum voi nu puteți fără mine. Vă mulțumesc și vă iubesc! La revedere!